Salut și bine ați venit în Muntenegru! În vlogul de astăzi încercăm să acoperim zona Kotor, iar în vlogul anterior ați văzut cum am ajuns noi aici, adică traseul urmat de noi, Brașov-Kotor, cu opririle intermediare și toate explicațiile de pe drum. Dacă n-ați văzut încă vlogul, îl las în comentarii și în descrierea acestui vlog. Aici absolut toate peisajele sunt ireale, de la wow în sus. Absolut unde te uiți este o priveliște superbă. Eu o să încerc să fotografiez și să filmez cât de mult se poate, dar vă spun de pe acum că nu voi putea să redau toată frumusețea și energia acestor locuri, așa cum se întâmplă de altfel în toate zonele de acest gen. Revenind la Kotor, ați văzut în vlogul anterior că suntem cazați într-un cartier al Kotorului, ceva mai îndepărtat de orașul vechi. Avem o priveliște extraordinară la golf. E adevărat, suntem mai departe de orașul vechi, ajungem cu mașina, dar special am ales acest loc pentru că ne permite plecări și sosiri foarte des, așa cum suntem noi obișnuiți de altfel. Despre internet. Fiind o țară non-UE, tarifele sunt foarte mari dacă folosiți datele mobile. Ar veni cam 10 euro pe mega. Dar partea bună este că toate unitățile de cazare, toate restaurantele, terasele, barurile și așa mai departe au internet gratuit și funcționează foarte bine. Pe lângă asta, la toate chioșcurile de ziare și la toate punctele de informare turistică se găsesc de cumpărat cartele cu internet. Am cumpărat și noi una. Cam așa arată. Noi am cumpărat-o pentru 15 zile, 10 euro 500 de giga. Considerăm că este perfect. Voiam să vă povestesc despre un aspect important aici. Din momentul intrării în Muntenegru, fiecare turist are la dispoziție 24 de ore prin care să își declare șederea și să plătească o taxă de stațiune. Asta ar veni cam 1 euro de persoană pe noapte. Legea de aici spune că pentru unitățile de cazare acreditate, asta revine proprietarului, ar fi cam obligația proprietarului să perceapă această taxă și să declare el mai departe la serviciul de Tourist Organization, așa se și numește. Același lucru s-a întâmplat și pentru noi în prima noapte de cazare pe care am avut-o la Plevlie. Proprietarea hotelului a perceput această taxă și totul a fost în ordine. Însă, surpriza a fost când am ajuns aici, în Kotor. De ce? Pentru că noi ne-am bazat pe Booking și pe rezervarea de la Booking, care stipula foarte clar în acea factură că taxa de cazare este percepută, trebuie să plătim doar totul împreună cu suma cerută pentru apartament, iar proprietarul declară la serviciul de Tourist Organization și totul este în ordine. Însă, nu a fost așa, pentru că nu toți proprietarii doresc să se complice cu acest lucru și, ce credeți, obligația ne revine nouă. Din păcate, timpul n-a fost de partea noastră, am aflat destul de târziu lucrul acesta, mai aveam foarte puțin până să se scurgă cele 24 de ore, așa că am cam alergat să căutăm acest oficiu. Fiecare stațiune are oficiul de Tourist Organization și se rezolvă destul de ușor hârtiile. Doar că
pentru cotor nu l-am găsit foarte ușor. Acest oficiu este o gheretă, ca să spun așa, din orașul vechi, pe care am găsit-o destul de greu și, după cum spuneam, eram contra cronometru, dar am găsit, totul a fost în ordine și am plătit această taxă. De ce este importantă taxa respectivă? Aveți nevoie de hârtiile date de oficialul de acolo, pentru că vi se vor cere la frontieră, la vamă. Dacă nu există aceste hârtii prin care turiștii au declarat șederea și și-au plătit și taxa respectivă, amenda este de 60 de euro de persoană. Deci vă dați seama, o sumă destul de importantă, plus discuțiile aferente și timpul pierdut în vamă. Așa că nu merită. Sfat pentru toți cei care ajung în Muntenegru, interesați-vă din timp cine declară șederea turiștilor, cine face plata și să aveți destul timp la dispoziție. Centrul Tourist Registration, nu știu dacă se vede foarte clar. Acum este închis, dar pentru cei care ajungeți în zona Cotor, trebuie să știți că aici, la acest ghișeu, se declară șederea turiștilor și taxa de stațiune. Și acesta este programul de funcționare. Încercați să vă încadrați în el. Am plecat de la centrul de registrare pentru turiști și acum ne plimbăm puțin prin orașul vechi.